Bine ați venit la bucătărie! Astăzi facem împreună ciocolată de casă. Avem nevoie de 400 de grame de zahăr, 125 ml de apă, esență de rom, 500 de grame de lapte praf, 250 de grame de margarină Rama Maestro cu savoare de unt, special concepută pentru creme, 150 de grame de nuci, 100 de grame de stafide și 3 linguri de cacao. Am fiert apa cu zahărul timp de 3 sau 4 minute, după care urmează să adaug imediat în siropul format, să adaug cacao și imediat după cacao am să adaug margarina. Am dizolvat foarte bine margarina în sirop, la fel și cacao. Am obținut o compoziție foarte lucioasă. Urmează să adaug esența de rom și imediat după aceasta laptele praf, care se toarnă bloc, adică totul dintr-o dată. Odată ce s-a dizolvat laptele praf în siropul de cacao, adăugați imediat nucile și stafidele. Trebuie să lucrați foarte rapid, astfel încât să nu apuce să se întărească ciocolata. După ce aveți gata compoziția pentru ciocolată, turnați-o pur și simplu într-o farfurie de supă sau în două dacă ați preparat mai multă. O decorați cât se poate de simplu cu miez de nucă, eventual ușor de tot copt la cuptor, după care o dați la rece la frigider timp de câteva ore și o puteți savura pentru că este delicioasă. După 2 ore poate fi mâncată. Iar eu vă doresc în continuare spor la prăjiturit!